Bună seara, tituți mântuitoria noștri. Ghin aflăm iara, pidulți zbor armânescu, to andamusea de aradă, tora seara anchisim cali lungă, fizem tâș Canada. Și avem andamusi cu Mihal Prefti. Mihal s-a reamintat Dobrogea, a drăstuti de filologii și fu dascal de limba engleză, dar apoi, după anii 1990, emigră Canada. Acolo ștreații oarele cu pon limba și cultura armânească. Ari a îngrețit cărți și aducem tora aminti duruti ho, ei mera încuția pi hrambru, te alanti cărți van zburască Mihali. Are scoasă tu migdani și CD-uri cu muzică de zămani, are mirachiti zbată clarina, flautlu, ifluiara, cum și alte instrumenti, va spună Mihal care sunt astea. Va să închisim moabetea și va năzburască Mihal tuti cu aradă. Mihal, gână veniști tu moabetea armânească. Ginva Fly, Florentina, Hrios de călăsiri de moabeti pe programa voastră și eu hărsit să continuăm mai este moabeti să... E. Și noi ne hărsim multul, că iasti zorii să aflăm armâniții sunt așa răspândiți pe tot duniaua, să aflăm chiro când Yeah. au și arghi, când le se andreazi programa. Va să hurchim moabetea noastră, ca de cafioară, cu acel lucru ți ține de zvârține armânească. Așa că te întrebăm știni, să-mi spunem dau lucruri, ti păpâni, ti părință, și apoi avanizăm malargu, să zburăm ști Dobrogea, ti cum era chirolul ațel, cum îl duci știni, și malargu ti studii, ști tu te alanti. Yeah. Părinții mei de partea al părinții mei, partea al tati s-a mintar peștera, tati s-a mintat peștera, paplu tot peștera Dorcova și de partea alimană mana sa mintă Jumaia din sus, a, Maia, mama, Dada Limană, sa mintă Gramada și așa cum a căchisi mine, tutti a este hobby de bănarea lor fără tranzitivi. Jumaia, mana anda mana bână 6 ani. Așa că nu putem să definim ația ți mana, știi, cultura, ți ea avea tu capul ei ține transmisă, nie ca hinda lui Jumulot, hinda lui Vârgăreană, că ea bână acolo 6 ani. Tati bână 3 ani. De acolo după aia fuziră și tu cadre la ter, eu bânară cam mult chiro, vrânăzați ani și eu avut, papla meu a avut cripari mari, tățea că avea ahurhită comitagii vârgari să audească armănita să-i vină, să fugă de acolo și tu năzuă din cale trapsiră în dreptul în casă pe geami și logodiră paplu tu cot și cotul al pap fu toată bana lui uh, cusurat, tu formă de L. Nu putea nici să-l tindă, nici să-l adună. Uh, Toți au anda trapsiră paplu vrea să nu tragă iara, fugi cât tu gărdină și căzu un padi și sfeații mortul. Ei își luară după el, ajunseră la el, logodiră cu ciciorul și unul de ei zise, e mortul, haide să fugim. Asta fu istoria bana tragică tu cadrilater. Și de acolo, Părinții după știm că aia, le-au trecut mărații armâniei. e, trecură multi. După aia, tăzea că lipsea sfugă, scopul era să ia vină, sfugă, să adrară alăxirile de populi, vârgari de tu Dobrogea, îi muta tu cadrilater și armânii de acolo aducea tu casile lor. A, tu avut în heamă tranziții, i-a dus tu vrân hori de ia lomița până să eliberară casele de hoarele
de toara Cavgagia, eu povesti Pablo Tăzducă și după smutară de partea altatei, smutară chenduriră Cavgagia și de partea limană chenduriră Beidaut. Numai mana era de Alnicea, am acum toate femeile sunt trec, tutte femeile aproape trec pe 23 nume, sunt și 4 nume, tu una femeie. De partea alemană, numai de femeie era Nicea, mai era mai mult cunoscut în vară, bei de pe numai Ine. Că ți Ine, că Pablo era mult sarpit, tu ciucior, și că te iuzi duțea de una cale storna înapoi și ia-li lumea, ia-li Ine. De asta acțiunea lui, de asta i-a scoaseră pe noi și după aia jucam mai mult numai Ini de Nicea. Au avut să dar una chiar. Este, i-am Și ușat că Inea mi-aduc sună aminte mușa. și este mușat că mi-aduc aminte părinții mei doi acolo Sunt crescură, de Beidaut, e, Beidaur, e. și mi-aduc aminte așa de pirmitosările lor, Moabețile. toate Aha, pornorile astea a e, mâinilor de acolo. e. Și când au adus aminte și asta, S-a va dus te aminte, pregătesc numai. Aha, Căsesc cu stras nici am înapoi, ta stivesc ca magini, tu aha, ocupasi, ta e, stivesc ca e. așa este mult ghini în pari. Și vă nizem larg cum abetea nu voi să gărșesc să le spun aților țină mutrescu, desi va să aibă văra întrebare titini, să o îngrăpsească sum live-ul ți zvârteaști pe Facebook, pe frânzar mâna mea media și Maria ți este de adun cu noi, va ne ajută să aducem întrebările tu moabeti. Cara să ai și alte lucruri să ne spui ti părință, le așteptăm să ne le ziți, cara să nu vă nizem alargă cu altă întrebare. E, după aia am da chidurir Beida, Cavgagia de partea al tatei. Paplu iar a avut cripări. A curhi colectivizarea, a curhi naționalizarea proprietăților, luarea cailor, a agrilor și Paplu avea femei, avea 6 ficiori. Cum putea să treacă de una cale de la Huzmetea, ți-o adrații, ți hărnea la colectiv. Nici nu avea piste pe atare lucru. Și îi luară caii, îi luară caroța și Paplu nease și-au cumpără caroță cu boi înapoi. Și după aia l-au arestat, te că refuzat să intre tot colectiv, refuzat colectivizează și îl băgară tot hapsi 12 de ani. Oh. Yeah. Și asta, și noi, de partea tatei, tot pridau nume, juca femeia, tot pridau nume, era cunoscută. Dau-li nume de la pornoni. Prefti ina de la un străpap de meu, Vahe avea alăxită fustanela a fratelui lui Mamari și el era Ghicu și fustanela inea lungă, alea ca preftici, ca preftici, prefti, iar masi părnonghe și de la era curhi, dar pe tutti fumeili sancheni, tutti fumeili avea și aeste părnonghe, avea și aeste numă, prefti. Amasanchi era tot de la un pap, tot de la un pap ți avea tu moabete, avea tu adetis, zic că am da a zburat cu vâră, e Sanchi, și armase aia este proronia. Și că dau-li numi sunt unali, nu fug mult înapoi tu istoria a femeilor, a femeia de partea al tatei. Se duc înapoi poate Ai căftată 150 de ani. manapoi? Ai căftată manapoi de azi, de este 150 de ani, ai căftată N- afli de n- am, am o căftată, am o zburâtă, dar nu pot să aflu. Aflai și altă ți poartă, tu dau-li nume tu vărgării, că armaseră, nu tu-ți vineră, armaseră ți era, știu, însurați, mărtați cu vârgari, armaseră acolo. Și nu imigrară României. Nu putui să aflu. Este greu să afli. Ții altă nume. Fără de altă că nu mai era altă ninte de este nume. Nie, Și mine Alepșu, am da, a urhis public, a urhis să în publicu
cărțile Angător. mele, alepșu numai preftică, asună mamușat de Sanchi. Și toată lumea ne cunoștea, dar eram mic și trecea prin hoară armâini de ceamurlie, de hoare, de învârligă și te îndemânsea în cale și te întreba, curi-i Nicu, curi-i Joane? Și eu ziceam oficial, al Sanchi Gheorghe. Nu avea văzută de asta numă, toți nu știa de prin numă prefte. Yeah. Îmi spune două lucruri de hoara asta, de Caugagia. Eu nu am dănăsit acolo vârvoară, cu toate că am trecut. Cavgagia Avea bâna acolo mulți armâni, desi știi, tora care ar avea fi... ținzăți de case, fumei de armâini Mm. și alte ținzăți de vârgari. Vârgarii ți avea masă, ți era bărbați, ți era... Noi le zățeam vârgari, mai ei erau jumătate de mucani, jumătate de vârgari. Bărbații era mucani și mulierii era vârgari. Și atunci că bărbații era mucani, ei români, ei nu fuziră tu vârgării. Și mulierii rămaseră cu ei. Am noi le zățeam vârgari că mamile a zbura cu toți ficiorii ăștia vârgărești, zbura vârgărești, că dadele la zbura prin limba lor. E. Și Pare una ca ta e, să si ahoria de tot e sistemul de de la antihoare altihoare, de de tot altihoare. Tuhara eu, noastră multe era armânie tu al e. antihoare. Tu la antihoare n-ai eu când durea armâni, n-ai mulți bânători era armâni. Tuhara E. noastră era jumătate. De la Dauli Cantoane este una încrucileare, una Limba disfățare baia. de Limba baia. două, trei căluri. Una duți câte Cavgagia, ta să ajungă Măcin, Galați. Și E. prota hoară de la Dauli Cantoane este Cavgagia. A șasea casă tu intrata hoarei era acolo mi-amintai mine, acolo și de-a mine. Și grădina fugea, tu fundul, ajungea până la râul Slava. Este cunoscută, râul Slava, Că sunt e, ușorile tale slava e. cercheză, slava Și rusă. după aia slava rusă, după Cavgăgia, inea slava rusă, slava cercheză și alte hori, Ciucurova. Și după aia, par de supră, pistii, muntele de partea stângă, cu mințele hoară Cavgăgia, era horile armânești, Ceamurlia, Beidău, Tesibaba, Testimelu și imnânda lui Ninti, a stricânda lui Hoara, na stânga făcea ună geadei, îți ducea camina. Și camina era tot ca un turlii de hoara mea, că eu multe ori nizeam din mic pășteam oile. Și nizeam cu oile până că mi-a sneg să ajung o closului Pascu, că te iuva și smutresc cu hoara de Agnanghia, că era multă mușeată. După mine îmi pare că n-ai m-am mușeat locații, n-ai m-am mușeat loc de hoară. Uh, de toate horile tu Dobrogea era camina, hoara camina. Te mărtii că nu avea asfaltul, nu era geadei cum era Drepte, puiurile. Cavgagia, una geadei regională, ta să dra asfaltul. Și era calea Masă înapoi de iernurile toamnă. cu lăschi, cu... Yes, nu spui, E, Mihail, și prota, cum ți-aducerea aminte are Mihal Prefti de chirolul acel de Ficiurami, din Hoară, și cum a ajuns Mihal Prefti de apoia, mea de la Pășteari Oi, să dar studii de filologie. a una ziua, mini aveam două, pot să zic, zânăieți, profesia, țea de picurar și de cântător. Uh, protele, protul debutul meu de cântare era pe gardul din cale. Ne alinam pe gardul, aveam 4 ani, 5 ani, 6 ani. Era gardurile acelea, cum le știm, Dobrogea de Gardurile, cum le Chietara știm, și de cheatra drati, cu loc pe supra apuse, a umti și apuse. cu lângă purtiță și avea un stur și mi țineam de stur și cântam, lumea trițea. Asta te mine, este ca fi unde noi avem câte una cusuri, este ca una cusuri. Nu pistipsesc că este ziua de la Dumnezeu să nu am cântată. Nu pistipsesc. Ama eu nu o văd ca una căsuri, o văd ca una hari. Este, apropo de este o mică paranteză, umpleam 50 de ani a Canada și la sculii neș luai dau ciucălăți și le ded la soațe, la colegii și după ce fugi ca a curhea clasa, a drar mă obete, zici,
cum se poate? Michael is 50 years old, Michael are 50 de ani și aveam una soață româncă, mucană, dascală de engleză, și zice, yes, but he's a singer. Și acum El ghiră tot, care să va râdă și zice, după aia îmi zățeacă. maca va scântă, Maga va care va scânță, va scântă, să rămâi va simți tiner. mirel. Va simți Va să rămâi mirel. tiner. Și, și daua, daua profesia mea era cea de picurar. Atunci ziua vine tati acasă, zice, unul mă abeti desfeații în hoară, la Lidonciu, a cure zbor îngrica multul, zice, sunt doi mări picurari tu hoara noastră. Stereo al Prefti și Mihal el Gheoghi. Oh, și asta mi-a umplut de responsabilitate tora, că le lipsea de alihia să eu mă strec cu stereo al Prefti, ți era prot cu surin cu papluș și tu nu era nullo nostru. Nu, și eu îi ziceam nullo ușlu. Era tinu, era nullo ușlu. Și tora, mine eram băgat pe id ghitesi cu nullo ușlu, ți era un mific picurar, ca picurare de Permis, poate vărnăoară. permis. Ca picurare de vărnăoară. Și uh, eu mi ciuduseam că ținul la ușlu este, ahântul, avea multă picurare hoară. Toate casele de armâni care avea uși, era picurar și ținea oi. Și cum se poate că nu la ușu este mai mai bunul de toți și mine după aia tu competiții, tu concurență cu el. Și tu năzu, vrem să vezi, ți-a dară nu la ușlu, cum paști nu la ușlu oile. Și mutrii când ieri le-a scotea că eram vițini. Când am dat le scoase și le-a scos și mine și îmi am după el. El vizu că eu îmi am după el și ca și tu minte lui, ți sfați, ți va estru. Și le mâna oile către la cantoane marginea de Giadei, eu după el. Le ajunse la două cantoane, le șuță câte babadac, eu după el. Eu după el. După aia a stăie calea, le șuță câte înapoi, mine l-a lăsat streacă și le șuță și mine. Ajunse înapoi la două cantoane, el șuță oile câte în hoară. Oile a rupea câte vărăhiri, mai el le pinzea și mine după el. Ajunse în hoară, el le urlă oile tu bor și mine le urlai și minea mea le tu bor. Și eram așa ca ciolduit, ca lânzit și neșu și mi băgai. Mana, zisi ții, Mihai, nu pot, nu. Eram frustrat, nu știam ce zic. Și după vărnăsihate dau initate de la lucru și oile arudea de gardă, măca, a zghera. Ce-ți faci? Oile agiune. Mihai este ca lânzitul, vine, zbăgă, doarme, zbăgă. Avzei maș că tatea scoase oile și fuzi zduse să le pască, ta să le Care pască, va ta să zice, tu bași la stârnească. legaș măreatele oi și ele nu măcar. Și nu măcar. Am altă zi, ți-a drag, altă zi, l-a urmări, iar apinul la ușlu și fuzeam după el fără oi. Și când ajunsi câtă calea de ceamurlia, eu mi-ascundeam după poini, după tufi, după ta să nu mi vadă. Și când ajunsi la un agrocomisur și le urlă vrapatumisur, și atunci mine aflai secretul anunului. Cum păștea anunul oilii. Și am anun la ușlu, avea nescânte și livări până de zinucli și purta cu el cașuri, parazi și m-a luat căța vără, era un bun diplomat, un bun businessman, știa cum să diluiască cu oamenii, cu viglitorii câmpurilor. Dar apoi a curhit și mine s-a darit de lucru. Și așa, în țănuiul tesea mea de picurar, oile țai de pirună, am mai este nu-i căzut mult o ghină că tate mi se aștepta zinul tu vacanță să ia oile de la picurar și să le încărfusească în ea. Și toată veara cu oile. Și
E. Ma atunci, bila oi sa dare studi di filologie, care Am ti dat timp pe BTC, calea țării, era e, țiva de Aradă ca aței de este liceu ceva din sa Aradă, date? este ceva din Aradă, Florentina. De Dumnezeu dat, de mini, ded examen, am dat BTC clasa 8, ded examen la Liceul Industrial de Construcții. Și nu intrai. Care era Aveam luat eu? notă mare, 9 la română și la matematică, luai notă mică și nu intrai. Am adit care loc? Eu era estul Constanța, liceu? Constanța. Constanța. La Liceul Industrial este piste cale de eu este sediul afară armânească. Yeah, yeah, Eu este Garofil. Te-ai yeah, dus yeah, acolo. yeah, yeah, Piste yeah, cale yeah. este Liceul Industrial. Și nu intrai. Și toți chiro, tati, tu loc să-mi țin acasă și m-a luat în două lecții de matematică, vă întrețeam, sigur vreau să intram la Antoan, la liceu. Am acum, toți el chiro era și nu intră, să nu nezi la iții sculii. Și un soț al lui și petrecu ficiorul la școală ligată, ți îndrizea integrata de lână. Integrata de lână avea 3 tehnici: țesători, filatori și finisori. Și mine fui dat de examen acolo, examenul ca de ceva, și fără de altă că așa și sculia u feci, Buhuș, lângă Bacău, Buhuș, Oho, 2 clar. ani, 2 ani chiruț, 2 ani chiruț din bana mea, ama a este fu calea, este fu de Dumnezeu curuit, ta să ajungă eu ajung și cu altă turlii, caștiți vrea să dramață. Vin înapoi de la BTC, 2 ani nu merisea. Am angajat de una cale la integrata de lână, mine lucram. Lucrul era pe mine, din lucrez poate de la 3 ani, de cum de-am da putui să dar țiva, să duc sportul, să adun iarbă, toată bana mea lucrai. Și iți lucru am adrat adrai cu pathos, cu naivitatea mea Cu mirachi, e? cu mirachi. Cu multă mirachi. Și a curhi lucrul la integrată, că vreau să dar parați de una cale. Și vine toamna și a curhi să mi duchesc ca tu una hapsă, zic, Doamne, mine o ava să rămân, și fără de altă, prindea să mă îngrăpsesc la liceu la Seral, la cursurile Serali. Și de examen, luai examenul și am dat luai examenul, mi-aduc aminte că eram în Zeană la etaj liceului Eminescu, mă mulți, una parei de ficiori, ți lipsea să intrăm în clasă să ne înscriem ți limbă vrem, frânțească, limba frânțească, ică engleză. Și ne întrebam una la altul. Și eu zic, și mine v-am înscris la engleză. Și bun, și zurlu, vrei să cheri liceul, vrei să rămâni repetentul de partea limbii? Și eu îmi zic, cu ce să rămân repetentul? Ama, mine aveam, toți el chiro era filmele The Saint, Sfântul, cu Roger Moore. Yeah, yeah, yeah. Și eram agăpisiți, Zvide, dar Gini, afară de era filmul, de și acțiunea filmului, de subiectele filmului, de limba, turlia cum a zburat Roger Moore. Ce să spun, este un mare ciudii că un soț de-a meu, care nici și un soț și fac mobeti, Halciul Olvrișcu, nu e și el dascal de engleză, că el o adra parați pe engleză fără să știe. Am vițat fragmente de Roger Moore, de The Saint, de Sfântul, și era la școală și l-a petruțea tu sau învârliga de el și îl băga să adară ca Sfântul. Și el era un ficior mușat, avea cum are Sfântul, sufrânțeaua rucutoasă și în sus, da idia ca el și memora texte, nici el nu știa, și ca fiul, nică nu ară. Ați dau smuși să nică nu ară de gătunia mea. Ați dau nică nu gătunia, dar nică nu ară. Voi zic că vrerea te este, nu era mașa mea, era la toți, nu mai știi filme. Că toți el chiro erau mai multe filme italiani, francezi, germani, vine tu. Am de-am ieșire actor filme și The Saint, The Baron, după aia western, filmele western de mamănat, dar
după țiva chiroi șiră, toți eram agăpisiți. Nu știu care eram toți agăpisiți, mai știu că Halciu a drat business cu limba fără să știe, iar mine eram agăpisit de este limbă. Și așa curhi la seral, și cum a curhi sculia, a învățam cu o hântă splahnă, că aveam bitisită manuală, știu eu, tu vârnămesul, și că tu îți ciudusea soția mea de clasă, eu știu mine hâtă engleză, că nu duc ei că eu a curhi de la zero. Toți. Și eu le zic, tatea meu era de Anglia, era tu cu polim lui Vineaua și s cunoscut cu Mana și armase oa. Am teațea și bine mi-a ideea este. Duchiră de apoia că era Nu minciună. să știi că mi-a iasit tu mic, Dani, un lucru, că atunci când o dar țiva cu multă mirachi, Yeah. zvedi, lucrurile zvedi multă onia. Și așa așa evoluă vrerea mea și studiul meu de engleză. Engleza, toți el chirul la seara să dra 1 oră pe săptămână. Pe nu oară pe mes, aveam o dascălă tineră, pe nu oară pe mes nu inea la clasă. Tot studiul meu era individual. Cum puteam, pe toate căiurile, hântul multă vreau. Ațeale zile am dai dascăla nu inea la engleză, la cursul, mine fugeam la profesoara de franceză, la lecția de franceză, de ne aduceam aminte că aveam adrată tu în Clasele hoară. mici. Clasele ținții 8 aveam adrată franceză. Și aveam luat apofăsii că v-ați dau la engleză și franceză. Și franceza mea era maș, ația de la debate, ți aveam adrată cu Lena, una mușeată, feată, tânără, a zis că chirum rata, Dumnezeu să iartă, Lena și Feringă. E, Știi? așa Yeah. e. Ea, sora al Iancuț era sos Îmi de pare clasă că, cu mine. îmi pare că fciorlo ei cântă tu pareia pindu, așa canda, Așa? așa îmi Aha. pare, Așa? așa îmi pare. Aha. Știu că Ora, un poate să lucrez cu keyboardistul ama când este de așa. Beidot, keyboardistul este fișor la ei? E, Oh, de e, Hrisescu savdă este. așa țin Yeah. minte. Ți voi zic că franceza mea de atunci era ațea de la Lenel și Firingă. De examen, după 3 ani, mi l-a arătat armată. Mi l-a arătat armată după 3 ani. Că nu te-a lăsat masă la seral, nu te-a lăsat zbitisești sculia. Ok. Și adrai, lua 12 clasă, o adraiu la FF. Fără, așa cum zici, fără Dito sneg, dar armată, îmi luai, te duceai mai și pe examenii, vai. îmi luai, n-aș la examenii neș. Îmi luai adie, vacanță de la armată, din neș din de examenele și așa BTC. Amator armată aveam țicara nu adrai anul la zoo, la seral cum era, aveam multe cărți cu mine, multe cărți și studiam non-stop și avui tihi că armată nu era atât mulți cu liceu, cu carte și mine eram unde de toți vârnă 3. Unul era secretar, Erai pedepsit? eram multul hăidipsit, mai multul de toți. Și mi băga uh, i-a risi de mine gospodarul a companiei, cel cu mâncare. Și mi băga sclima artelnic. Cu mâncare, adram meniul, comandam hrană, carne, de toate aveam elipsi, aveam măgăzia mea și aveam oficiul meu. Eram, și astăzi Trecuși tricui ghinii. mult ghini. Aveam un fișul meu, atunci să te prota oară tobana mea fui boss. Aveam un fișul meu și tu mi Capitan, vrea. Tu nu, capitan. tu mi vrea, ofițerii mi vrea că vrea să măcă și ei ceva mai bun, studenții, soții, aschirlazi mi vrea că vrea și ei, inea o bucată, unul comată de pâine, Mihale, dă-i unul comată de pâine că e foame. Și aveam, tot noi era de tute. Și
a voi tihico este de putui să mă îndreg ti examene, de putui să mă îndreg ti examenul la facultate. Am protul examen, de partea franceză ei nu-l luai. Am andai ieșit de la examen, zici, știam ți-a lătusi, știam ți-a nu adrai ghine, zici, de vreo oară, eu studentul. Și toate anda neșo acasă, BTC Armata, neșo acasă Constanța, mi-a scris la Sclima Universitatea Cultural-Științifică. Ți avea cursuri de andreziari, de preparativi, de facultate și de toate turlini de cursuri. Și acolo mi-a scris și la engleză și la franceză. Acolo vrea să ajungă minim, am înat după CBTC, dascal, nu de radă. Și acolo după aia lucrai și minim. Și un an oțel mi ajută mult că îi mutai mult limba franțească. Multul mutai. Și al doilea an, neși era Iași, de șprot așa da, și de fătura oară. Neși Iași, Vizuit că mulți de armânie de acolo de Dobrogea, că andanai mai mulți duțea Iași la universitate. zduțea Iași. Avea mulți soți armâni Iași. Era la Institutul Economic, la veterinar, Halcel Vrișcu, soțul meu, la BTC Iatru Veterinar E pravză, și știi? alții. Yeah. Și de examenul, tora eram la protul examen, trimburam tot, trimbura cicioarele, nu aveam ația confidență, că știi? Și știam că asta era una de talatul să le ți la voi. Lipsea și să calmul, lipsea și să controlezi tot trupul, nervii, să controlezi și te poți Mai este să amintit ai că le succes. ambițași de apoia, cam mai mult tu Știam sculii. da poia ții te drari, știam, genitori eram mult mai gine în dreptul, uh, Duchi. cu învețul. Te dau li părță. Pe engleză era mult bun. Și când vin rezultatele, deci smutresc, erau vreo ținții 6 liste, dinainte, erai vreunul Iași? Eram Erai, universitatea, ca și cât voi, și, în șară. și avea niște scări înalte dinaintea universității ei și pe uși mări, pe uși la țeali mări, erau afișate, erau alechite rezultatele. Și zici, Smutrescu, pe lista de țoni, nu-i aflai numai. Alantă listă. Nu-i aflai numai. Alantă listă. Dar pe aia numai ta vreau Smutrescu meu. Stăiai de mine, nu cura sânge. Și zicea, aia Smutrescu și pe prota frânză. Când mă trei, nizeam în sus, la numărul 12. 12 este numărul meu, tihiros. Că ți-e 12. Mine mi-amintai pe 4 de mai. 4 de mai este ziua de mitare, că mana, tută bana ei pe 4 de mai, hai azi e ziua ta, zbâneți mulți ani, un plan cu sănătate, nu ți-ți și toți el chiro. Ama, mi-amintai pe 4 și de asemenea să mă înscrii la Ceamurlia, la sfat, pe 12 mai. Așa că oficial, mini hiu pe 12 mai, 12 de mai. Am mini cafeoară sărbătoresc pe 4 de mai și am dat era hazi mare. Ziua mea nu era una ziua, era una săptămână întreagă. Mini ne-am noi, noi am cumpărăm, noi dăm dulțeni, ciocolăți la lanță, tu când dă la lanță, ți da țăia. Da. Bună E. arată. Și mine drama este pe 4 și ei după aia era pe 12, că pe 12 vedea că ei știa că pe 12 era ziua mea, că era pe acte, ziua mea de amintare era pe acte. Nu și ata și zghiurtusești tu dau Și zăliști tu iurtuseam nu și stămână cafea, întreagă. toată bana mea, numai mea iurtusită,
Ca vâst. Nu ună zi, una săptămână întreagă. Zicem și noi tora trămulțai, că mea nu trecu mult chiro de anda yurtusi și Serios. alimentari. Serios, yes, trec Zicem mână mi puite. largă cu moabeta, voi sta întreb cum ți afla știhia. Toațel chiro sadra știu proxini, foa și cu proxini alte turlii. Este una întrebare peste care vă strec că mini lucrez la un roman autobiografic și Yeah, am multe te îngrăpsiri. Multe te îngrăpsiri. Avui un, una pofasi alătusită, tu bana mea, și vas negma și a, cu care avui alatusea, a povestea alătusită după după un cădeare ghide. Este naima greau lucrurii tubana a unui om, a unui tiner. Naima greau ok. parte de Dar bana. că nu vrei să zburăm testul lucru, nu zburăm. Și Am, zici, yeah, nu, vas numai și un lucru, că ahântul multo avea insista, ahântul multo angrica și zici până tu soni, ok, ama, vas giuri că va îndrupăși tu alunta mea te armâname, te limba și te armâname. Și adrai una cruție, mi-aduc aminte că vine pe munte. Eu eram, am dat facultatea, avui repartizarea Mălin. Eu să amintă Labiș yeah. și Slatina, Ningă Mălin. Și eram, mi-aduc aminte, tu, sâmbătă, duminică, eram, ca fi sâmbătă, Nelina, hoara este era în ghios, tu cu paii, și după aia doi munți de una parte cealaltă, de înaltă, s-a înălțat. Una mii de metri, poate. Și drai una cruce, zici, vas juri că va să înveți limba. Și după aia câte ori, când va să zburăși? A zburat, zi un zbor. Pe de la întâi, pe țispără, pe ingheț. După aia zici, un zbor voi stea avdu. Nu am de gând să vorbesc limba asta țigănească. Tu dați 15 minute, eram la gară, la tren și ați-a făcut. Era zborul din Meș de Zăli. Meș de Zăli. Ninte, poate avui fui tu susată, m-am mulțumesc, m-am mult chiro cu fete. Mi-aduc aminte, eram la un cor și era mi-a gârși. Una minută, vă anex iau cartea mea mieza, că vă să zborăți cu tia. Una minută. Sigura, sigura. Până zin Mihal, va vă divăsesc cu mine un din poematele lui, Zboarele. Angătan, angătan, angătan cu cafi zbor, nu-ți darsă, că-i până de buză în plin. Mas vrei să adivăsești un poem, liam aș un zbor și aduc chiar. El singur va să spună, ți adună trunăs de-a greșit chiro, și care ați vrei un cântic să avză de-l buză. Și caniara va cură, a lui Iho, tu suflit. Are multi poema timșati angrăpsiti Mihali, va năzburască di alipi Aradă, di protile angrăpseri, di protile cărță, durut Iho, i, cum zisim, to ahurhită meru angruțiat pe hlambură. Lo așteptăm, zine mea că vine. Mihal, până vine Mi știi, turnai spus și și mustritorilor noștri poema ta Zboarele, că zboarele. este mult mușată și va strițe mi cheamă să zburăm știi angrăsările talii și voi să spun ninti cum dățea Iori Vrana Titini. Dățea și Duruti Ho este naima modernă carte de poezii țin și trupadi, ninti de căderea comunismului tu României. Și după aia tot el a produs țivații dăsi Hristu Cândroveanu Titini, zise așa, ți se aleage de lirica al Mihai Prefti, este metafora anglicată din minduiare. Prefti nu și plânzi
Elegia cu mira, am avea să găsească ca să-și cretă mira armânamiei și troiesc mira ună noimă. Je, Mi cheamă cum a hurhira este protea îngrăpserea tali, cum a îndripsești prota cartii duruti ho, cum putuși să scoți tu migdani. a, mini până când a hurhi cu cam multă îngricare, cam agresiv să adun pe imi, să splăsesc pe imi, adram a priduțeri dit engleză, nu adram dit limba română, că asta era, mine fui format tu literatura, tu literaturile și limbi lixeane, limba engleză și limba franceză și literaturile engleză și franceză. Nu ahânto mult tu limba română, aveam, pot să zic, cu lipsuri multe tu limba română și mai mult de anda avui o experiență mult grea cu un dascăl ți era armân. Ți era armân. Intra în clasă cu capul în zeană și ne dicta că te inghiți pagini în frânză și după aia ne băga să repetăm zboarele a lui cum le zis el. Și tot în la luam, mă zățeai două, trei fraze de-a lui, ghinil, să băgați zați. Și minim așa și luam, n-au zați, nu știu, m-ați luam vărnoară nouă la română. Până când una oară, a, zice, era una istorie, îmi pare că de Odobescu, și un căvălar încălică pe cal și tu idioară era mutrit de vruta lui, de una prințesă, și a spus și ca căvălarul adră una însăritură ingenioasă. Ta se impresionează vruta lui. Săritură ingenioasă, la loc 3. Nu i-a De risi. atunci muri limba și literatură din română de mine. Muri. Un chirut. Mama, să spun te este protea îngrăpserea tale. Așa. Cum Și voi zic că protele îngrăpsere fură uh, traduceri de literatura engleză, dit cântiți, uh, ama când am da hurhi cam agresiv da să îngrăpsesc adun idei, minduieri, fu după ți am da vizui, am da încăzut mâine steaua de dor. Că ți este steaua de dor, că ți de atunci, că tu steaua de dor vedeam armâna mea ei. Steaua de dor nu era una antologie, cum era toate alte antologii până tot țeaoară, până tot el chiroa. Le aveam toate. Le aveam, nu avea carte tipul sită publicată, să nu le luam și am da, mine nu luam mașină, luam câte două, trei, cum aveam parați, de și la alții. Le luam una de mine și una de mama, că mama tot n-a vrea să aibă una carte lângă ea. Și cartea Alichira Manțu, Alichira Iorgoveanu, era una cilăstăsire de rideșteptare, de aniare, reaniare, de ahurhiri a banei ei. Și nu de maș femisiare și săneari tu saltare. Tu saltare și tu muzei. Păi, și asta mi-a încurajat mult. Mi-a încurajat te că prin această carte, prin aceste, pe imile, pe isi ale, eu așa spun, clem aceste zboare, ale Chira Iorgoveanu, a hurhea una, dea semnul de una lungă de deșteptare, de una lungă de aniarea a spiritului și continuarea banului ei ca toate alte mileți. Sigur, noi eram tu diasporă. Aua, va să zburesc poate altă oară, a să îngrăpsesc cu testă de sindromul Brâncuș August Roden a armânamiei, dit patridă.
Este ceva nou, titine. Am anuaz, este mult te zburare și va să zburăsc altă oară. Te este turli. Te este sindroma nostru. Uh, cum Cât a lișor curci poți să să scoți îngrăsesc prota. copiii mele. Ania iți, piți nyaru cu ochii, piți nyaru cu ochii, ma samo țea stari, a, di, di toțea loc, di toțea lilici, di toțea acel cadru a fisiei, a naturii, iasi una primă. Uh, Ama întrebai pe văr desia țeli angrăpsări sunt buni? Aveai zbor cu văr, dialog cu pe am altă da temă? grăsi aproape un volum întreg, eram București și mi-adunai cu Saramandu. Și Saramandu a avut un mare impact peste sufletul meu. Îmi zise, mi-a zburat mă. Sunt eu impresionat. Avem un zbor noi de este. A purisit. A purisit de scrierea ta, mini, ca și cât voi pot și mine să îngrăpsesc ca și eu cu literatura, eu cu gramaticia, cu partea filologică, ama nu pot să îngrăpsesc ca și ca tine. He tihiros. Și este în dea de ări, ca să spună un om ca Saramando, tare lucru, este în dea de ări. Și mine, pe de altă parte, aveam confidența mea, Florentină. Mine eu un poet, imagistu. Un cadur îl transformu, îi dau suflet. Și tu este, fui Pistipsescu, mult, nu Pistipsescu, sigur, fui influențat în facultate de poeții magiști americani, unde ei Carl Sandburg, de Ai care apridut, aduce ai armânești trecut pe armânești, un volum. e. De care aduce armânești un volum. Și Ezra Pound, un altul imagistu și alții. Hmm. Și poezie Ama, scurtă, poezie nu cu rimă, nu cu structură ritmată, am multul pe suflet, pe idei, pe minduiare. Uh, Horia de est prot contactul, zicem, cu angrăpsările permănești, ți le spusești ți mi-aduci aminte de Steaua de Dora Lichira, care-i fură alții angrăpsări de la alți autori, ți angricară titini toate el chiro? Să spui, pe mine angrică poesia americană Hmm. și scriitori americani, scriitori englezi. Am Vor alte ca angrăpsări poeți permănești? armâni, ca toțel chiro toațel chiro, după aia sunt mulți ți Arisescu, aia sunt dițonii, Virgil Vașotea, a cui carte o Poate apropiai, are, Alexandru la suțată, e, eu a purisit de poesia lui. Iorghe Perdichi, care ți bănăt America, eu a purisit de mușuteața a pimelor lor. Poezia al Iorghe Godi, care este un hăidipsire zboarilor. Zboarele la el zboarele ei și sunt umintimenii, zboarele ei și au mușuteața lor. Și el găsești multe mușat, găsești multe este mușat cu zboarele unul din lipsite. aima durusiță, ufilisitori de zboare armânești și este acelți, pot să zic, unul de acei ditsonii piitați, poeți, omeriani, ți nu tricură la abstracțiune, ți o miniu profesezi tu ahât mult. Propria club că te mi cheamă, ama zboarele lor sunt pline de mentemenie, am pline de chischineață, de imagini, de bani ar mâna ei. Mm. Și ți-am Are vreo, Godi, este este vreo temă, este recurentă și țari Hariș, voi să aducă o aminte, mi cheamă poezia bană. Mi se fărnăsi din Inti Hristolu, am duplicat, cu năcruții de anumirea. Și pe cruții am cruțiat un mer. Și aducem e, aminte că a avut și una carte, ți a și număsea.
Mer încrucișat Mereu am pe cruziliat pe clambură. clambură. Este Uh, merlu unde țeli. de mine, este cadrul, ti zici poezie imagistă, este cadrul mai reprezentativ de cultura noastră, ți adună dau lumea creștină și lumea precreștină. O luam bași din minte. Uh, Merul simbolisește vreare, simbolisește bana ișiși, este simbolul banei ei, ama merul tu religia creștină are și conotația de mărtie, Mm. că ișiși vrearea tu religia creștină este prit mărtie. Și încrucilearea este căsărăsirea merului, sanctificarea, sântisirea merului, sântisirea a acestei viziuni, a acestei prooptiți, turlii Canda și, de vedere a esenței a bană ca un mărtie. Uite care canda vine și nou cu. și agântul simfon. Asta divăsesc pe ima, Băi, aia să vă că Cărțescu s-o divăsește în ea. yeah. Mer sintisitu, dit paradis luat. Paradisul, ninte, tasibă creștinat, era precreștin, era mas mășcai de merul, de tuti să măști să mași de merul ăsta, nu mași de fructul ăsta, de ți era vrearea. Era dănăsită, că asta este tu sinidisea, conștiința umană. Asta e turlia de mutriri a acestui fenomen cosmic și natural, vrearea. Mers întisit de paradis luat, pe hlambur alinat, de mărtii curat, tu bana minat. Mereu încruciliat, de hrangheați mășcat, de mulieri bărbați, de mărtii iertați, tu bana mirați, aminați. Aminat. Uh, este un vârtos poem imagistul, una vârtoasă imagine cadru a banei ei, a omului, a banei ei universală, a banei ei, a esenței ei, a banei ei. Mi hărțesc mult mea ca este zăli, tot că ștam cartea ta, Duruti Ho, și nu aflam. Am mi hărsi mult să aflu tu un magazin de tot în duchiane de antichități, așa că de stămână, Oh, să am cartea Duruti Ho. am tituți Lari Mirachi pe sia mea, am tituți câte una carte. Am da BTC acel de soni volum de poeme, de poezii, și la aia pofosea să-i bag numai mieza, că mieza de mine este uh, quintesența a învețului didactic. Mieza era cășlălul a muzilor, a naurilor muzii. Mieza era un sculii de arte, ți minduiesc cu mine că fu maninte de toate alanti, de patrida noastră, ți include Gărția și noi. Maninte de toate alanti. Și loaia pofăsea să număsescu, că mine și eram mieza. Ați vomoră de acolo, ați vomoră vă dau trei primi de to este ospiție tu la Academia al Aristotelii. Eu, Aristoteli, fu adus maxus acolo de învețul al Alexandru. Și numai așa al Alexandru, am la toți soții. Și este singura sculii naima vecli, eu tutti numili a matitiților, tutti numili armaseră tu istorii, și toți matitiții adrar am pirării. A curi fapti armaseră tu istorii, nu are alte actari
uh, paradigmă, tu nici una altă cultură. Să știi de un om, să știi de un Alexandru, ama, to este radă, știm de una parei întreagă, ți vrea să ajungă văsiați, amirați, ți duseră cultura armânească, elinească, cultura, noi fum to este sinteză, elino-armână, noi este him, a este fum din mii de ani. Tu conflictul era și citate cu citate. Nu este, a este un lugurii te văriiri că n-aluntăm, că acățăm gărția tutuși, după aia ei s-a aluntară să scapă de macedoneni și vine romani și ia scăpare. Asta era și anamisa Îmi pare că este un mobete muito lungă în pari și va este lipsească multul, e. un andamos e maxus testul lucru, ama Da, mă, se e. trate rolul multă unia, eu voi să nu agărșim să ne spui care fura îngrăpsările tale, cărțile, voi să ne spui niheam pe aradă și după aia să ne spui niheam Prota știi partea scoș, ta de cântare. prota scoșo durutiho, du, tu 77, îmi pare. După 87. 87. 87, pardon. Yeah. După ea un alt nată de pe imițile le-a îngrăpsit Canada, le-a îngrăpsit oa și tu ea îți vede un arihnisiri, una isihi, una irini, ca este futubana mea. A este futubana mea. Teraz zborăști de mereu încruțiat pe hlambură? De a este fumeru încruțiliat pe hlambură și diftursi publicarea lui și îl băgai tu protă frânză, ti vrerea mare ți-o aveam te este primă. Noima mare de cultura noastră ți oare este primă. Și o băgai pe prota frânză și după aia tu te alante primi, ți le-a îngrăpsi aua, multi cu drățini înapoi. După aia ne spui niheamă, ne spusești de mieza și alte îngrăpsări de atali? Ți vai nu le știu tu smudritoarea noștri? După mereu am cruciat pe clamburi cât să-și ță, Nu, ti vezi ghini, ja? După eu va sună careva. După mereu am cruciat pe clamburi, atunci luai apofasi, adunai și alte primi, ține multe de ele sunt legate de iși și mieza, de multe locuri de patridă, și îmi zici cu mintea, va să mai gine care să le bag toate tu, și alanti ta sibă că este greu să te pusești carte cu carte. Și atunci le te pusi mereu cruțelea pe hlambără și durut tiho, tu volumul estu, ți scleamă mieza. Tine ai adus pe armânești și îngrăpsări de astea filozofiții. Și să-mi spui niheamă cum le lipsești și cât cartea Acaliei. Cartea Caliei. Eram, acolo eu lucram, vine un doamnă să se hisisibă una bună pietesă, îi țin minte mai și numai, Sandra, pietesă canadeană, torontoniană. Și eu lucram acolo, toți el, era tohurhită. Anda, ninte ta siu dasca, lucram tu în magazin de mobilă. Ce era magazia mea. Asta e altă, o istorie lungă. și Și era apurisit, moabete ți-o avum, o apurisit pe ea, o hârsi multul. Și după două zile, vine cu una carte, să îndurusească una carte de pe ime, zice, Mihai, va te arisească multul, că este, va te reafli tine. You'll find yourself in these poems, old, ancient, de 2600 de ani. Și o luai și a să Ghivăsescu, nu Ineas Pistivsescu, cât de hândoase, cât ținoimi mușeate și hândoase,
Ma multul de ahăt, tu prefață a spunea că este cartea de piini la o ticheșță, naima mult tu adus tu alte tu limbile locului după vibliul creștin, vibliul nostru, Da vechiul, pamintuješ, nu, că fate si creștin. bă, da pamintuješ, că fate si Când bă adevăsei ștormânaște. și este, zici, ama piimile și me porisea. Și atunci luai apofasea să le aduc cu armâneaște și numai și le aduci pe gramă și că mi-a risea hântul de multul, că drai și un CD cu ele. Le Yeah. băgai, Eu știu le... și este Yeah, mușată și muzica. yeah. Și muzica o adrai de adun cu Alexandru. Alexandru ne Poate adră zburând mi cheamă, de apoi știi Alexandru, tifcior la tău. Voi să mi cheamă la largo Moabetea și să aduc aminte iara ți ducea Iorghe Vreana Titini. Deci avem doi prefti. Avem prefti poet lui poet și avem prefti poet lui cântător. Prota întrebare. Ius ducheaști n-ai magini, tu care context ducheaști n-ai magini Mihal? Tu ația de poet poet, ito tu de dau, poet cântător. tu daule, Florentina. E, Și tu ea ne este spus continuă, așa, îmi spune mult interesant, aia să zicem, e, poate se pare că este ceva contradictoriu, că tine m- tu aș poezii, pare, că tine tu poezii, mhm. erai, ești mult modernu, am tu partea de cântare, când ai orix inspirachi mult de muzica de zamani. Chiu moderno, ama mini, țap, tu, nu mai știu istorie, țap, tu lumea mistică a noastră, tu lumea legendară a noastră. Mini, misele tu ne spun ceva și le, ce le stăsescu le tornul înapoi, tățea că mitul este una celăstăsire de exegisire a banăiei, a fisiei, a fenomenelor cosmice, cu mintea de tora 3.000-4.000 de ani. Și o celăstăsescu să le tornul înapoi și să spun trover ațeații iali a spun de punctul de vedere de azi. Ți azi știința exigisește. Îmi Misiile spui ti mine, seama misiile noastre, legendele și este tu facultate adram mitologie și anda lua în veț de mitologie, de legendele de patrida noastră, n-ai mai multi personaji mitici, legendari, erau legati de munții. Ți era munțile noștri. Eu noi bânăm din ei de ani. Și atunci e, îmi zici, asta e bana noastră. Este sunt și mitile noastre. Că ți-a să zicem aș, mitii greco-romani au ai lumea noastră, au ahim noi, greco-romani. Că limba este latinichească și aduți cu latina, masivă de o aveam și de aminte, mai este una cu limba latinichească. Iar spiritul, cultura, bânăm tu în sinteză cu uh, cu tâlmăcirea a ideilor tu limba greacă. Aua, e, va să zburăsc cu altul oară și va să îngrăpsesc cu sigura, eu voi să nu agreșim, sindromul brâncuș, e, ți este ti mari simasii. Tas na îmi hăcisim. spusești, Danavra, ma sigura este în mobeti Ia să mă obeti ahândoase și lungă. ahoria. Voi să-mi spuni ti CD-urile ți le scusești tu micdani și ni cheamă ti acel de Sony CD, ți lo andripsești cu una cântătoare de awaș care are un turlie de cântare murto ahoria. CD-urile tutti cunosco, se știu Protlufu, Dațcali, după armâni macedoneani clirunonia zeilor, uh, după chindinarii di turnari, după vinioara, tutti li voi multu. Mas mi întreabă, vă ți ascultă. Ascultu și te altă caftu de preună să aflu ceva bun, să aflu ceva mușat. Ama, iar mi tornul la cântisli, cântate arhaiceaști și am multe teatrare de oași inclu. Dar poate un CD
cam programatic de muzică instrumentală, programatic, ți-l climai mithi și istorie armânești. De adun cu Alexandru, mini am zborât și a zborât cu Alexandru mult ti bana noastră, ti istoria noastră, ti mitologia noastră, și eu luat ghivăseaște că avem cărți. Și mașcă el și de înapoi, dar să nu ia goadele. Că Ama, unul ara drăm sistemul un cântic tumbe, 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 cum l-a drăm și din apar. Tu 2 minute apufusim și avem o... Cum mi-a clăstăsiți, cântați cânticul lui Dada mea și l-a spârzeți. Și este că mult greu te, Alexandru. Cum? Noi la Mabe, să știi cum ahâncă ea rău cântăm. știi cum zăstini tu poezia ta zboarele? Angătan, angătan, angătan la cafi zbor. Yeah, Angătan la cafi zbor că zboarele în greacă. yes. Și Aie. am ascultat este de Sony CD, ca ea resim mult cum cântă Oai Soia este cântătoare cu care scusești și CD-ul. Caterina. Yes. Caterina, paplu ei, paplumita cu paplu meu, Halciu era frați. Și Caterina, mini am tățea că ei bâna Sinoia, noi eram Capgagia și după ea smărtă Camina, noi fum Constanța, după smutară și ei Constanța. Nu, și eu fui cu vgat, tot în a fui vgat. Eu țânia fui acasă, fui vgat, Beidaut, după Buhuș, după Toarmată, după Iași, toată bana mea fui vgat. Eram lânzit, sufletul îmi era lânzit ta stoarna acasă, siu și singura oară când fui acasă, am dat drai 3 ani la seral, atunci fui, și după ce BTC facultatea și vin cu stanța, atunci fui prota oară acasă și aveam așa una seati, una splahnă, să mi tornu în oară acasă. Yeah. Mihai, ce zici ama din apoi Și acesta schimbă Caterina o vizui la una nuntă, la nunta fratelui a ei, Gica, Dumnezeu să-l iartă. Cântă un cântec, un cântec, mi-aduc aminte, cânticul este molto, nu te arădi, nu e Minte la ridicată noi, mică, nu te minte ridicată arădi, mică. fată nică, nu e la noi. Doamne, ți boații, cum l-avea cântat. Nu aveam auzit una boații până atunci, ahântul mușeată, ahântul mușeată, ahântul luminoasă. Eram la restaurantul Zorile și cânta, Lupci cânta cu Luci cânta cu armonica, Ahoria singur și Garofil era cu orchestra. Și anda cânta Garofil, Lupci și dea padi. Anda cânta Lupci, Garofil cu orchestra și dea padi. Și Caterina cântă neacompaniată, singură, Mm. perfectul piton, perfectul picleai. Armașa purisi. Ama, a este vreari a ei te cânte cu ținutul ea. Cum știi, nu mă și albumul tău, după ce bitisim toate cântecele de înregistrare, ne înduim cum să băgăm numai asidilui. Și eu zic, dă-ne dau zile, Caterina, dă-ne dau zile Sminduescu și cu Pima și cântecul Mirachia mea ascumptă. Este un de cântecele. Mirachia mea Deci, ascumptă cât deci numai Caterina, asidul. toată bana ei, cum își mine, toată bana ei cântă tia, cânta acasă. Și am dat să asigură la vără nuntă, soia uștea, o băga cântă. La toate nunțile eu s-a stăhisea zduhă, soia o băga cântă. Nu a lăsat. A hântul E, mușată boața mea. ai Mirac, nevoații în prohorie. Merisești mult tu. cara sadram cu inghița, nintică, nu? Actarii boații la că e unul ilichie aproape. Cu 2 ani mai mică de mine. Sai doar, Hărios că ai, bitisit este lucru. yeah. Și Voi să te întreb, așa Caragios, cu Caterina și este mult hărsită și ea că tu până tu soni
de feații. Ea avea una mare mirache de cântec. Mare mirache de cântec că vine, inea cu ficiorul la ei la mine de lua lecții de engleză și eu aveam fluieri și zice, Mihali, ciorul meu va să învețe la fluiară, nu vei să o înveți în cheamă și la fluiară? Cum nu? Și îi det și una fluiară și avea învățată. Ne cheamă, după aia vine Revoluția, mini fugi și zbiti si. Voi zic că avu era disclis de învețul ale muzichii. Era disclis E te numai și ta scântă ea. Ama nu, hrios. nu futa sibă ca ciorlo ei să... să... Mușal că ești Cum? tu Migdan Iștora. Yeah. Mi-a gârșit să te întreb că fuțiși Canada după anii 90, când au azi că era un chiro anda dunia avea nădi, că va sibă un mare alexere, că va sibă un chiro cam bun. Să-mi spui cheamă siți funai mazori acolo Canada și care sunt lucrurile ți te arisesc acolo și ațele ți nu te arisesc. Protații, anda, noi adrăm casa viile noi, tu 7, 68, bănăm tu ea inghițani, peste inghițani, și am dat lua gratul, statul lua pofăsi zdemolează. Eu atunci, cât aveam pitisit facultatea, nu lucram cu Constanța, nu aveam mutații. Mutația era una mare problemă, una mare lângoare României. Ne vine ordin, sfuzim dit casă. După ce bănăm acolo și plătim taxele, plătim tot ce lipsea plăteare, jumătate Constanța era drată cu fără acte. Că nu aveam ni acte și nu lucram cu Constanța. Ni mine, că eram tu în hoară, ni tati, era tu în hoară la 7-8 km, tati. Și nu pistiseam, nițeam acolo cu casele, eu slua pofasi de surparea caselor, de demolare. Să spun cum, eu nițeam noi, după noi himo de 12 de ani, eu nițeam, eu spuzim. Cum? Și tu ziua când luarea pofasi vine un mecanism atâmare, a căță citia de casă și o surpă. Și zui dau săptămâni cu paplucocea și a lui casă fost surpată și zui dau săptămâni am vărtit tu cartoane pe surpături și ca fi zui nițeam la tribunal. Și toția zu am dat în surpară casa ninti ta susurpă că îți zicea că vrazină toția zu. Nești la tribunal și sigura că a curhit să urlu și mi luară doi de un braț, un de un braț și mi-a rucutit în gheos piscări. Atunci jurai că mine nu va să armân România, că nu va zbănesc România. Fu una mare neandreptate. Fuma sprândiți, tati tu dormea tu un loc, mana dormea tu altul loc, mine cu Chira tu altul loc. Cu un momentul una mare crimă ți poate să o dară un văsilie. E titi care nu iertai și nu ierștora, nici așteptul iertare. Te este crimă socială, crimă mare ți o dară. Ama mea ajunse de alte câte avem puțin. Și Te Canada. este fugi și atunci când vine cu Revoluția, a avut una mare aspărare. Am dat Ceaușescu că eu ieși în afară și am vrut să urlu jos comunismul, jos Ceaușescu. Și aveam un colonel ți și dea la etajul 2 și îmi zis, intrăm în casă. Și îi zis, ții cu tare, ți-i frică că va scadă comunismul? Și după în 2 zile a curhi aceea cu terorismul, teroriștii, a scoasă de Ilescu. Și vine, eu eram în casă și când mă trezesc cu pijame dinainte, eu și deam armată cu arme, cu tufechi. Știu, Alexandru era dinapoi s-a jucat. Nești îl luai pe Alexandru în brață și mi turnai, intrai în casă. Și nu intrai din în casă, că după în 2 secunde vine 3-4 ținții, deschide că tragem. Caras nu era viținile care, aici se ascunde un terorist.
se ascunde unde. Viținul din zeană a sunat și dea de ordin și-o luat. Masa eram luat, tot ziua de azi nu va să existam, nu vrea să eram. A scăpai, Alexandru ținea de gușa mea și viținul tot avea ieșit și zice, ce, care teroristul ăsta e viținul nostru, Mihal, viținul nostru. Tu idioară, era un soț al meu, era inginer, tot ajunsi mult mare, era directorul apelor generale de la Amari. Dumnezeu l-a dus și el la cu soț de-a lui. Și pareia ți mi ajuta. Ei trăzea de mine, smia, Alexandru ținea de gușa mea. Și de andirsi că era hât lumii, trapsi rămână și fuziră. Tihisirea Ama, mea. A este fu ațea ditsoni apofasi. Porăniți când hopi di zori, ama mea ajumsești Canada, ți țare si aclo. Libertatea, ațea că fui cetățean nici acum ajung și în 2 ani fui refugee claimant, căftător de refugiu și după aia unoară te-a dari lembi de migrantul, adăs permanent, rezidență permanentă, ai toate în drepturile. Fui cetățean, toată bana mea oa. România nu fui cetățean. Fără mutație. Mutația era una mare crimă care îți vindea până să avea jumătate cu 500, 600, 700 de mii. Una mutație, așa îți vindea. Buteliile îți vindea cu 7 mii, 9 mii. Era zori, era un chiro di zori. Și atunci Da, lui apofasi, sfugșeații mi-a risi. În afară de asta, căiurile mări, lumea tolerantă. Eu ți dau când intri într-un magazin, să mă arăt, nu știu cum să arăt, să încupări. Ama cu ghineață, te ghinuiesc, cu vreari, într-o comparație, eu tora eram în România și Chira Căftă, vreau să văd geanta aceea de acolo. Doamne, dacă o luați, o dau jos, dacă nu o luați, nu o dau jos. Bine, atunci, țineți-o acolo. Țineți-o acolo. Și fugim. Tora, nu atunci. Atunci, nu voi să spun. Are și oameni buni, are și oameni cam aslag, pistitut Atunci avea mulți. Mulți. Ama mea crescut și acloții un taifă mșată, tora te adrași și pap, să vânează nipotlu. Haraua noastră mare, haraua și noastră mare. mult că îl vedem că l-aduți aproape de cântic, l-aduți aproape de instrumenti și se pare mult disimasia este un lucru de un ficiuric. Să-mi spui niheamă ție axi vruș streț mai largu cât taifa ta, cât fcior și tora cât nipot. Alexandru, cu el, mă mult de tată și him ca 2 frați. Care nu era el, nu vrea să dram niciun CD. Nu vrea să bite seam vârnă CD. A hărzit al Alexandru, care este un pianist fără radă. Până la ilichia de 14 de ani, Alexandru fu la toate competițiile de pian. Nu ațel de Sony, înainte de ațel de Sony, la toate intratele, sunt mai multe intrări, piese mai multe, maximum locul 1 și fu declarat instrumentistul a competiției. Numai și pe cafi intrată, de toate instrumentele, el fu aleptul. Și după asta fu una competiție, multe competiții, aproape ca fi an câte un competiție, multe, am cuculicii de. El nu va să zbărăscă te tare lucruri, nu, el nu va. Și cât zice. Ne hărțim să avem actermușutăți de el. Vreau să te întreb să-mi spui ție axi vruș streț mai largu câtă taifă și câtă nipot. Cu el de adună drămă, permitusirile, spunerile mele, l-o dră pe el să chicăsească temii și zbitisească albumul Battles and Celebrations. Alum Tishharei. După el, noi avem două
avem își dau studioul cu care lucrez mine și studioul lui, care este cam înaltă, cu computere, și adrămul, eu lucrez a meali, el lucrează a lui. Multiția dar mini, am el lipsit de aia intervenția lui. Și am da el bagă mâna lui din malmă. Și nădăiescu că Mihălușlu, Mihălușlu va să aibă tișclideari ti muzichii, că va, ta se mâna lui hânti multe instrumente am tutti turlii E, de Maha fruieri, este turlii atât de aproape clarini. de muzică, Maha este atât aproape de muzică, sigur va să aibă și el Yeah. Pe acolo mine, să tu muzicii mi-a influențat mult. De 76-77 am dat Michael Oldfield. Ascultați muzichia lor. Aveam toțel chirotul 77, toate albumile lui până toțel chirot, câte le avea scoasă. Ți ascultam la el, anghisam să înveț, să iau înveț de muzichii, de instrumente, ca să poți să dar cât îți poate un lucru similar cu nihadz armânești, cu melodră, cu nihadz irlandezi, a este vreau mine să dar cu nihadz a noștri. Și avem o drată în cheamă, avem, după aia un altul ți mi-a influențat, una influență ți după aia o tricuiși peste Alexandru, fu Rick Wakeman, dit grupul Yes, el era keyboardistul, pianistul, unul dintre mai mari pianiști tu, tu lumii. El iar mi-a influențat mult cu temi istoricești, cu istorii, nu temi istoricești, nu iholul etnichescu, ama motivi istoricești, cum este uh, The Six Wives of Henry VIII, șasele muieri în vestea al Henry VIII-ului, și alte ahtări, lucrări cu temi istoricești. Am lucrat rock. Voi să că fui influențat de doi mări muziciani, influență ți-o, dar apoi o transmis al Alexandru. Alexandru, în afară de ți dăm de atunci să publicăm, are sute de compoziții, etime, sute. care ați dat Azim. văroară să adrăm vreo betiș cu el, îl așteptăm cu harauă. Ama, voi să ne spui niheamă, știi, la câte instrumente știi tine scânță, că bizum flaut, bizum clarină, fluiară, E, care alte? bat flautlu, după aia flaut de lemnul fără clei, e holul este cam caldu, cam uidisiti muzicheații dar mini, și am fluieri, și toate fluierile sunt adrati pe ton înaltul și pe ton apus, ațeale scurtele, și pe ton tu id ton opus, ațeale lunzele. Mine am ahtări fluieri, numai fluieri, am și flaute. Eu îi zic fluiara chip și fluiara din aparte, flauta. Am tu dauli, tu tutti registrele și tu tutti cleile. Nu am chiros le misur. Nu știu câte am. Din aima Asta bunele, din aima chiti înaltă. chiti ciudi. E, de lihe de ciudie. Clarini tu tutti, cleili tu tutti. Am 4 chitări. De că voi să dar tora am tu muti, acurhi, să dar ațea, ți minduiesc eu că pot să dar cât pot mini cu învețul meu, cu ștearea mea, ațea ți-a Michael Oldfield. Și ațea am și de ani de zile exersez la chitări și am 4 chitări, nu unul și două, 4. Double six, double four și una electrică. Și Minduescu, yeah. Mihai, putem să zicem că e perfecționistul? Nu. Paradigmă, pot să dar pe chitară, pot să dar, și este voi, este scupolul. Pot să dar, zbat iholul, mult ghini, solo, pe chitară. Armonii, de prunul o întreb,
Alexandru, Ighini, și Alexandru ascultă, ia-ți ved, ok, Ighini. Și zic, nu voi multe acorduri să bat. Bate eu, dau trei, și dau, mă zbați iară Ighini. Și nădăiescu că, nădăiescu ca Niclo nostru, Mihălușlu, numai va să aibă, prota este doar este dată de Dumnezeu. Șmirache. Asta nu poți să o dar, nu poți să bați cu zorii, nu poți să cultivi, să împlântezi tu un om. Asta este și nădescu că va să aibă actare, doar că multe lucruri Mama, ți lipsesc cu sarmâna lui. Mas, nu, sapră Dumnezeu. mama mira Atunci, chiar sigur. validonezi iuva. A? Mama mira chiar sigur este acolo tu taifă, mea tricou de la tine, la fcior, Da, de câtă ne Dumnezeu. pot sigur Este, avăzucă. Mihăluș este mult activ. Îl vedeți când își adi cu mine și ascultă? Ascultă, aceea este una mathemată el. Yeah. Ascultă-ne Sfântul ori, și dau sihăți. Am acum ieșit de toată mathemată, de toată mathemată din veți, ți-o număsesc cu eu, nu știu ții tu mintea lui, dar nu și-a de arihati una secundă, lipsea și să lenă de pună, să dară, să desfacă, lorisește în afară, spugă calea, spugă, să ducă, să cunoască cum vede de aptuchini, oameni, să duce la ei. Este de una activitate, una minare non-stop. Numai lui este că vine ăla, da? Să-i bagă numai. Și fără de altă, Mihalis, ok? Și nu voi știu cât gursit, că Toratuța și estis numele noastre de Torhii, cu S zbitisea. Toate numele. Pe toată planeta zbitisea cu S. Și tu Indii, tu tot... și alaltă numă, Elena Țănu și Alexandru sibă Alessandro. Și asta adună greco-latină. Alessandro O numă latinește, mult frumoasă. italianește și Mihalis de acolo. Mihal zvăbănează nipotlu, să aibă tihi bună, are Diu să înveață Hristos, multe Hristos. lucruri, și pe partea de poemati și partea de muzică. Tora ne dusim mult cu moabeta, să știi că tricu care a fost Tricu. fisipsel, un sehate și jumătate de anda hurhi Bo. moabetra. Nu voi spune Și mult nu în zi, nu mutritoarea noastră, ba să avem sigur așa altă moabeti, altă oară, alte lucruri, ți mele a hurhi și le spun că te dau trei și sunt au așa multe. flori. Noi tu bitisit avem tot na niscânti întrebări multului și ariti ca fi un aspiș, va ți le băgăm și ațăia. Caratini hi un mastur a zboarilor, tu poema atleatali. Este vă războr ți arisește multul de multul? Sunt mai multe zboare. Mi-arisește Mentimen, mi-arisește zborul Căthăros, este una mică istorie, va să spun te este, Căthăros, mi-arisește zborul Sinidisi, e că Sinișteari. Este mult, ai sus sinișteari, nu l-au zei multe ori. Este lo Și Draimini, nu? mi-arisește. Sinidisi este Lu știm, avem multe zboare, că coexistăm din ei de ani și o zic cu sinișteari, ca sinonim a zborului e, Sinidisi. e. Și, un alt zbor ce mi-arisește mult este Hăidipsiri, Hăidi. Zboarele sunt, Gica Godi hăidipsește zboarele. Mi-a resit mult, cum spăsești Gicagodi, mi se Yeah. pare mult uidisit. Așa Ai este. vreo măcare armânească, ți țari hare mult? O, Chira, am învățat cu Chirolul că așa cum iholo nostru evoluă mii de ani să ajungă la această mare mușuteață, mare mușuteață, ți nu lipsește să o lăsăm. Și am dau urnimiții voi faptul, Sony. Kira am învățat să adară ne scânti mâncări, ca fioare, zic, seram de inghița ani 30 de ani, vă deschledeam restaurantul. Deschledeam, anansuram și mărtam cu restaurantul, că nu ies parați de la restaurantul ca nu araua. Lucrez pas pringhiți de sihăți și parați nu ies. Că ție că ta s-o dar mâncare cum o dară Kira, cu stuseaști mulți parați. Tora,
mâncarea diversă cu carne, un turlie de ariz, cu lelele, cu de tutti, și cu shrimps, cum le zice, shrimps, Creveți, creveți. creveți, vârnoară, nu știam mai să zbor. E, ținu bagă tu, lele, și după pe perche țăgărsiti, chira, avem două turlii tora, că vine Elena cu tradiția ei, cu, nu tradiție, experiența ei, nu? Cum ți-am învățat de la Dadsa, de la Maisa, și Elena a dar perchile țăgărsiti, ne cheamă cama scăzuti, cama arsi, cama șchira le dar cama zămoase. Douăle sunt mult, mai pare ca Elena să-i cheamă mai bune. Și a dar inate ale chir, chira scărseaște. Este măcărli dar poate cașlu, caș, turli, tutti cașurile merisescu, cu cât cama amari, cum ți sibă, cu atât merisesc mai mult. Ți-a zis una întrebare, este legată de cântic și va te plăcărsesc să ne spui un cântic de-a tău, ți Hari, să ne spui care este acel cântic de-a tău, ți Hari, și vără altul cântic de la altul vără, ți Hari. Cântiți la mele merisesc, tutti cântiți le merisesc, n-ai mai mult merisesc cu țeali cu iho salami arhaichescu. Este un Uh, zițăini doar tu minte, așa ți cam aonia? un, un cântec, ți-l dai pe stihurile lipsește să-l aduc aminte, Mihai Bușu. Ți-mi petrecut multe pe ei și uh, lipsește să-l dau. Este zborul de acel cântic ți l-a drăti Nicuchera Maștini, lui? Nicuchera e. lui, e. Și maștini, știi cum să interus pe brață. Maștini, știi, lunenă să-mi daie. Este Alătusi, mișto. e maonia, inflexionarea. Că multe hari în ei. Ți multă harinai, maștini ai, maștini ai, a râs un șat pe față, maștini știi cum să interu... Duchește, asta inflexionare. Este mișto. Asta memoare. Mas Este mișto. știi, știi cum să interus pe brață, mas știi poți. Până crescesc cu aceția dara este o cântic. Să ascult ghine este influenții mine, la care mine lucrai Au, multul au, și să le au țină. mușigața, Le scoaseră, au a mușigața spaseră lor. cânticul. Țin? Au mușigața lor. Tu ora să ne spui un cântic de la altul vără compozitor ți hari multul. Merisește multul Dardaculi, boații al Dardaculi și ți este de mine un model ce le săsescu su imit tu i că să dar cântiți cu turlii de boații. Merisește multul iar este un cântător citora nu a avut de el, Constantin Zuca. Costa Zuca. Mm. Wow! Boația lui, pot să spun că n-ai mai mult merisește boația lui, al Constantin Zuca. Am un CD cu el, am da ascultul când îi imnul cât îi țin de kilometri pe cânticul lui, iară. Uh, Aristo, Mihal, Merisescu și cântiții moderni, merisescu și de azi, multe cântiții moderni. vără cântic modern, ți ți multul? Uh, cânticul ti dadi, ți-l drai ti dadi. Mm. Oh, da, mea. Merisește mult este cânticul. Cum lo drai cânticul ăsta? Yo, cât te voi lea, da, eu.
Yo, n-ai mă scumpă, n-ai mă scumpă tu, au. Cel să si, cu tot că este un cântic modern, să-i alchescu, să-i vagu Tutte inflexiunile inflexiuni. astea sunt dall'Ichia molto mosciati là când ți-ai scoasă tu Migdani. Mihai, Haristou mult ti mobilei ora seara, amânăm mult, să știi, aproape să dăm aproape da o Am, Iertare, în caftul iertare. nu lipsește, nu Multi lipsește, hiritimati la toți eram o bete ascultătorii. amușată. Eram o bete amușată și sigur are mult te zburare și putem să adrăm și alta andamusi altă oară. Harisăm mult unica onoară, tiki rolul ți l-am împărțit cu noi tora seara Multă haraos, și vânați. îți urăm multă fotisi, ti alte angrăpseri, mușate ți Alte pasadar și îngrozări și ti cântițe. ti sănătos și hiritima ti înclinăciuni ti toată taifa. Haristo mult, Florentina, și de la tine așteptăm și alții cântiți. Și apleacă-te cam mult pe iholul cum îl duc mine, Să cum știi, tot de să știi că patridă. țin Știi minte. ca unoară ce să simu, adrăm de hamă doi un nic masimată, pe un cântic cu textul alichiră. Nu Să te știi că țin spari minte. că nu și asta. Și să zici, o, Mihai, este ca greu de mine. Nu-i greu. Prinde. Aduc Prinde aminte, să te aduc exersezi. Să-i aminte minte, eram tu în hotel. Aduc aminte în și eram la zilele culturii armânească, Aha, Dalihia cu Sponța, și aduc aminte ația hopa în spusesc că în greacă multul zbăgăm a este inflexiuni și a este aha, călcări așa cu yeah. zbor care sunt mult cam ca dizumani. Este vaihizoriti noi care nu crescum așiți savzăm multul iholo a estu și turlie esa de cântari. Ama Vasa hurhim și este tot na kiroti una hurhit. Harista mult Mihal și îți Serios. urăm, la tine este Nicazu, îți urăm zi bună. Ai zoie, serios. Tora vasesc tu gărdină. Să-mi fac de lucru. Și cu Serios, mihălușul. seară Serios, bună și mult, mântuitoria noapte noastră. bună și multe încliniciuni la toți ascultătorii și iertare masivă de, am spus și lucruții poate nu sunt având de City. Toate Serios, bune. noapte bună, Titus Noapte mântuitorii. bună. Noapte bună la voi, zi bună. Sănătate.